Salutare, iubitori de motociclete! Am avut o întrebare foarte mișto pusă de cineva care a observat ceva ce mie nu mi-a sărit încă în ochi pentru că nu prea mi-am bătut capul. Și asta e dacă mint sau nu mint când e vorba de graficile dyno pe care le prezint la motociclete. Și într-adevăr m-a pus pe gânduri și am intrat și am încercat să găsesc un anumit motiv de ce pe grafica de la dyno pe care o prezint eu, stați să vă arăt, mie mi este reprezentată intersecția între curba de putere și curba de la cuplu la 7250, când standardul este la 5252 sau 25, ceva de genul. Deci de obicei la 5200 și ceva este intersecția. Și să vedem dacă am mințit cu ceva. Deci momentan pe grafica asta la noi ne arată 189,14 cai putere cu un cuplu de 103,52. Și ce am găsit? Eu folosind un dyno făcut de producător de Dynapro, ei mi-au setat calculatorul și toate setările și am intrat frumos în setări ca atare și dacă dăm click, de exemplu aici, mie mi-arată în alte caractere. Nu sunt cele standard pe care se folosesc de obicei. Deci, cuplul este reprezentat în foot-pounds, ceea ce pentru noi, fiind în newton-metru, este mai diferit. Dar ei mi l-au făcut custom pentru ca să-mi reprezinte exact așa cum vreau eu să reprezint în cai putere, în newton-metri și absolut tot. Dar hai să vedem dacă există ceva diferență dacă îl schimbăm cu standardul și dacă ne uităm, da, într-adevăr, diferența există și îmbinarea sau intersecția celor două linii de pe grafică, într-adevăr, sunt la 5200 și ceva. De fapt, hai să vedem unde suntem noi. O secundă. Așa. Da, suntem la 5200 și ceva. Deci, într-adevăr, s-a schimbat. Dar să vedem dacă s-a schimbat și puterea prezentată și cuplu prezentat. Nu s-a schimbat absolut nimic. Totul e vorba de scalare pe grafică ca atare. Dragi, nu am mințit cu absolut nimic. Nu a fost nicio chestie voluntară sau involuntară. A fost o chestie pur și simplu ce mi-au setat-o producătorii de la Dyno, de la Dynapro, ce mi-au setat-o pe calculator și așa am reprezentat. În schimb, ce este un lucru foarte important, indiferent de cum este reprezentat sau ce numere vă reprezintă anumite grafice, este important să vedeți progresul în aceeași metodă de testare de la început până la sfârșit. Acolo este cel mai important lucru. În schimb, mă bucur și eu că nu am greșit cu nimic, deci pur și simplu a fost doar o chestie de scalare, iar pe unii interesează, de exemplu, unde se intersectează liniile alea, pe mine mă interesează datele să fie corecte, nu mă interesează și vreau să văd progresul de la început până la sfârșit, vreau să fac de obicei aceleași teste, în aceleași metode și la început și la sfârșit pentru a-mi reprezenta munca mea. Nu vreau să prezint alți factori de corecție, etc. pe motociclete când le testez, pentru că știu că pare aiurea și sper că am lămurit pe cei care sunt curioși sau care m-au suspectat că, Doamne ferește, reprezint numere aiurea. Nu reprezint numere aiurea, e doar o metodă de a arăta din softul de la Dyno. Dar numerele ce ne interesează nu se schimbă. E doar scala și reprezentarea pe grafică. Să aveți o zi bună, vă pup, ne vedem la Ride the Vibe. Pa, pa!